Acum înregistrați, ok? Suntem deja 60. Și să deschid partajarea, nu? Da. Bun. Da, nu asta vreau. E ok? Se vedem să începem? Se vedem, da. Aia cu curs 4, nu? Exact. Bine. Da. Ah, deci pot să fac și așa. Ok. Bună ziua din nou și să ne apucăm de cursul 4. Astăzi o să vorbim ca rezumat al cursului. Mai întâi o să vorbim ceva de funcții inversabile și caracterizarea lor. După care produsul direct și axioma alegerii, adică una dintre nucile tale ale axiomaticii. După care mulțimi numărabile și două teoreme ale lui Cantor. Asta am propus să fac data trecută, dar n-am mai avut timp. Primele două puncte. Se audă sau să vă dau sonorul mai tare? Cum să fac? Este perfect. Perfect. E parfum. Merge. După care o să începem să punem, o să ne părăsim mulțimile astea chele și să punem pe ele structuri. În general asta se face în matematică, pe mulțimi se pun diverse structuri. Noi la algebra algebrice, la geometrie, structuri topologice sau diferențiale și așa mai departe. Și primele structuri care o să le punem o să fie relații. Da? O să dăm definițiile de bază de relații. Aici o să fie chestiuni de învățat, pe din afară, din păcate, anumite chestiuni. Asta se tot folosesc în toată facultatea. Unele dintre relații o să fie relații de ordine și asta o să ne ocupăm. Și după aceea relații de echivalență. Da? Deci prima chestiune, o să studiem mulțimile ordonate. Și aici avem două din chestiunile basic ale teoriei mulțimilor, lema lui Zorn și teorema lui Zermelo, toate echivalente cu axioma alegerii. După care să intrăm în nebunia asta lui Gödel și ipoteza continuumului, rezultatul ăsta tulburător pentru matematică, teoremele lui de incompletitudine. După care, dacă mai apucăm astăzi, ne apucăm și de relații de echivalență. Deci asta ar fi conținutul cursului de astăzi. Am uitat să vă întreb dacă din cursul trecut sunt chestiuni pe care le-am făcut și nu au fost înțelese. Din demonstrații, dacă aveți întrebări, stabilisem că la început prima parte o să ne ocupăm de întrebări. Sunt întrebări? Cine are o întrebare să intre peste mine. Dacă nu, intrăm mai departe, o să băgăm puțin pe repede înainte, să băgăm materiale, că e multă materie. La fel, când e ceva neclar, v-am dat să și citiți materialul în față. Dacă e ceva ce ați citit deja și nu ați înțeles, vă rog să mă întrebați acolo, să accentuez. O definiție. O funcție se numește inversabilă. Atenție la matematică, la ce e definiție, ce e teoremă, ce e teoremă echivalentă de caracterizare, da? Aici definiția este inversabilă pentru că asta o să tot apară în diverse alte, nu numai la algebră, da? Când se studiază obiecte, da? Ce înseamnă izomorfism. Aici inversabilă este echivalentul cuvântului de izomorfism. Poate ar fi fost mai categorical să scrie izomorfism. O funcție de la A în B se numește inversabilă. Da? Dacă există G, o funcție de la B în A, care este simultan și retractă și secțiune pentru F. Adică F compus cu G este aplicația identică a lui B și G compus cu F este aplicația identică a lui A. Da? Deci o astfel de factură se numește inversabilă sau izomorfism de mulțime. Asta e modul în care se definește, de fapt, de regulă, izomorfismele între obiecte matematice. Acum, inversa unei funcții, deci dacă există o astfel de funcție G, ea este unică, dacă există, și se notează cu F la minus 1, v-am spus să nu facem confuzie cu preimaginea aia la mulțimi. Da? Deci asta e F la minus 1, aici o să fie o notație pentru inversa unei funcții în cazul în care există. Și dacă există, ea este unică. Aici este o demonstrație de ce e unică, că iau două și le arăt că sunt egale. Nu mai fac pentru că e redundant. O să fac mai jos un coloar care să implice și asta. Da? Ca să nu pierdem timpul, chestiunea asta, unicitatea inversei o să rezulte din coloarul ăsta de mai jos. E chiar mai general corarul, dar aia îl facem pe ăla. Bun. Acum, caracterizarea funcțiilor inversabile, v-am spus că este o
chestiune care se face în matematică, se definesc obiecte și se dau caracterizări echivalente. O funcție, nu? Deci asta putea să aibă și statut de teoremă, caracterizarea funcțiilor inversabile, o funcție de la A în B este inversabilă dacă și numai dacă este injectivă și surjectivă. Da? Deci dacă și numai dacă este bijectivă. Funcțiile injective și bijective erau alea care erau injective și surjective. Implicația directă. Implicația directă e simplă. Dacă F e o funcție inversabilă, aia înseamnă că există o funcție G care verifică aceste două condiții. Prima condiție spune că G este secțiune pentru F și a doua condiție spune că G este retractă pentru F. Da? Deci, conform definiției, dacă F este inversabilă, atunci acea funcție G care verifică relația din definiție, relația steluță, este și retractă și secțiune pentru F. Și acum aplic teoremele precedente de caracterizare a injectivelor și surjectivelor. Deci înseamnă că funcția mea F are o retractă și o secțiune. Aplicând teoremele precedente, o să obținem că F e injectivă și surjectivă, deci bijectivă. Și în felul ăsta am arătat la implicația directă. Implicația inversă. Presupunem că F e bijectivă și vrem să arătăm că este inversabilă. Păi dacă F e bijectivă, înseamnă că e injectivă și surjectivă. Iar folosesc teoremele de data trecută de caracterizare, că m-a întrebat atunci o colegă de-a voastră la ce sunt bune teoremele alea de caracterizare a injectivității și surjectivității. Alea sunt teoreme de caracterizare echivalentă și iată, le folosim deja aici. Da? Presupunem că F este bijectivă, înseamnă că e injectivă și surjectivă. Dacă e injectivă, înseamnă că are o retractă. Dacă e surjectivă, de data trecută, înseamnă că are o secțiune. Deci înseamnă, folosim teorema de caracterizare a injectivelor și surjectivelor, înseamnă că putem ridica două funcții, R și S, definite pe B cu valori A, astfel încât R e retractă pentru F și S e secțiune pentru F. Da? Și aici n-am mai scris aia ce înseamnă R retractă și S e secțiune, dar o aplicăm acum. Ce o să arăt eu acum? O să arăt că R e egal cu S. Și dacă arăt că R e egal cu S, s-a terminat. Da? Pentru că R și S fiind retractă și secțiune, verifică acele relații cu aplicația identică prin definiție, care era definiția retractei și secțiunii. Și arătăm că aceste retracte și secțiune sunt egale. Și pornesc cu S, secțiunea, scriu o banalitate și anume că S este identitatea, aplicația identică care nu se tot folosește, aplicația identică compusă cu S. Acum scriem că R e retractă pentru F, aia înseamnă că R compus cu F este aplicația identică a lui A. Și înlocuiem aici, deci asta e egal mai departe cu R compus cu F, totul compus cu S. Acum folosesc asociativitatea compunerii funcțiilor. Deci o să fie R compus cu paranteză F compus cu S, numai că S e secțiune pentru F. Aia înseamnă că F compus cu S e aplicația identică a lui B. Și R compus cu aplicația identică face R. Citesc începutul și sfârșitul. Și înseamnă că dacă R e o retractă pentru F și S o secțiune pentru F, atunci R e egal cu S, această egalitate o notez cu G și aia înseamnă că G verifică relația de definiție a funcțiilor inversabile. Da? Asta e o chestiune care o să mai vedem și la inele, de exemplu, că vedeți, retracta este cum ar veni un invers la stânga, secțiunea e un invers la dreapta. Și, de exemplu, la inelă, dacă un element are un invers la stânga și un invers la dreapta, o să se numească inversabil și inversul coincide. Bun. Aici sunt niște exerciții și pe 1, 2 și 3 o să le facem la seminar astăzi. Iar 4 o să vi-l las ca temă, probabil. De fapt, o să apară mai jos, ca și pe azi. Ba nu, o să-l facem, o să-l las ca temă. Nu e mai jos. Deci, asta o să vă rămână ca temă. Din exercițiile astea. Produsul direct de mulțimi și axioma alegerii. O să pornesc cu I, o mulțime nevidă. Prin convenție am spus că sunt mulțimile noastre sunt nevide, că am văzut la tema aia că mulțimea aia vidă va crea mari belele, să scrieți părțile lui părțile. Părți de mulțimea părților lui părților mulțimii vide. Am văzut tot felul de răspunsuri haioase, așa, trăznite. Cineva mi-a scris așa. Hai să... ce fac eu aici? Trebuie să schimb asta.
La un moment dat am văzut un răspuns de genul ăsta, mulțimea video, și se punea așa la paranteze, la acolo de una după alta. Nu știu ce înseamnă asta. No. Bun. Deci I este o mulțime de indici nevide și A e o familie de mulțimi nevide. Da? Deci totul este nevide aici și I-ul și fiecare AI. O colecție nevide de mulțimi nevide. Am definit reuniunea și știm ce înseamnă. Nu, nu mai citesc, am mai făcut-o odată. Și am definit și intersecția de la două, aici e și intersecție la o familie arbitrară pe care oricum am definit-o la seminar. Da? Intersecție după I din imare din AI sunt elementele X cu proprietatea că X aparține lui AI, oricare I din imare. Da? Deci intersecția și reuniunea unei familii arbitrare. Definiție. Deci aici o să definim produsul direct. Contextul de mai sus, da? Deci dacă AI cu I din imare este o familie nevidă de mulțimi nevide, da? Familie nevidă înseamnă că I e diferită de mulțimi nevide, da? De mulțimi nevide, atunci o să definim o mulțime pe care o notăm așa și o citim produs după I din imare din AI, da? Produs din imare din, după I din imare din AI, și este egală prin definiție cu mulțimea tuturor funcțiilor X definite pe I cu valori în reuniune, axioma reuniunii spune că există așa ceva, nu? Deci mulțimea tuturor funcțiilor X definite pe I cu valori în reuniune, dar nu toate funcțiile, ci numai acelea care au proprietatea că X evaluat în fiecare I mic din I mare aparține mulțimii AI. Da? Deci cu toate că X de I mic aparține lui AI mic, oricare I din I mare. Și această făptură se numește produsul direct, am spus că eu prefer să-l numesc produs direct, produsul direct sau produsul cartezian, dacă vreți, mă rog, dar eu pot să zic direct, al familiei AI. Da? Și prima întrebare este dacă există o astfel de șandrama, dacă există o astfel de arătare. Și axioma alegerii, asta îmi spune. Deci prin axioma alegerii, statuăm sau axiomatizăm că așa ceva există. Pentru orice familie nevidă a indice I cu I din I mare, da? Și familie nevidă înseamnă că mulțimea de indice I mare, de mulțimi nevide, deci fiecare AI e nevidă, da? Deci dacă AI este o familie nevidă de mulțimi nevide, atunci arătarea definită de noi mai sus există și este o mulțime nevidă. Da? Deci asta este axioma alegerii. Axioma alegerii spune că există acest produs direct, așa cum a fost definit. Mulțimea tuturor acelor funcții cu proprietatea că x de i mic aparține lui AI oricare i. Și asta este vestită axioma alegerii, este axioma în care mie îmi place să o definesc și la algebriști asta, pentru algebriști așa o definesc axioma alegerii, că există produsul direct și este o mulțime nevidă. Există și alte forme de a defini, alte variante echivalente de a defini axioma alegerii, mai multe forme echivalente. Una dintre ele folosită în informatica teoretică e mai jos. Și anume, ăștia folosesc mulțime selective, o altă definiție cu funcție selectivă. Da? Deci, în principiu, în informatică, una care e folosită e asta. Și anume, o definiție echivalentă. O formulare echivalentă. Axioma alegerii. Dacă S-rond e o colecție nevidă de mulțimi nevide, disjuncte două câte două, atunci există o mulțime A, care se numește mulțime selectivă, astfel încât A intersectat cu X este o mulțime singleton pentru orice X din colecția mea S. Da? Deci asta e o altă formulare, v-am zis, cum o folosesc de regulă informaticienii. Dacă avem o colecție nevidă de mulțimi nevide, putem această mulțime selectivă, teoretic așa în cuvinte, că putem să extragem câte un element din fiecare mulțime. Da. Deci dacă este o colecție nevidă de mulțimi nevide, disjuncte două câte două, asta să zic, atunci există o mulțime A, numită mulțime selectivă, astfel că A intersectat cu X e o mulțime formată dintr-un singur element, asta o să le mai zic din când în când și mulțimi singleton. Bun, dar mă rog, eu așa o să prefer să... V-am spus, asta e una dintre formulări, mai există și altele cu o funcție selectivă, mă rog. Aici o să facem o notație.
iau produsul direct pentru care, pe care l-am axiomatizat că există, da? Deci fie produs după ei din imale, un produs direct al familiei ai, da? Mulțimile și sunt toate nevide, da? Și imale și fiecare ai. Un element din această făptură, din produsul direct, x de aici, este ce? Este o funcție conform definiției mulțimii, da? Deci un element x de aici este o funcție, o funcție definită pe i cu valorii reuniune, dar și nu orice funcție, ci cu proprietatea aia, că x de i aparține lui a i oricare i, da? No. O să notăm acest element x, în loc să-l notăm așa lung, cu funcție definită pe i cu valori în reuniune, o să-l notăm pe acest element x, o să-l notăm ca un șir. O ați făcut șirul în liceu la analiză, da? Deci x o să notăm x egal cu x indice i cu i din i mare, și anume o să notăm x-ul ăsta prin valorile pe care, prin indicând mulțimea valorilor pe care el le ia. Da? Deci ce înseamnă această notație? Când fac x egal cu x, unde fiecare acest x este x de i. Da? Elementul x fiind din produsul direct, x de fiecare i este un element din ai, și ca să nu pun 1, 2, 3, 4, să ne folosesc doar 2. Da? Nu mai pun paranteze și spun pe ăsta jos. Da? Deci notez x indice i, x evaluat în i, e un element din ai pentru orice i și tot x-ul notez cu x indice i ca șiruri. Da? Bun. Acum, o să definesc o funcție. Pentru fiecare i din i mare, o să definesc o funcție pi indice i, pi indice i, definită pe produsul direct a celor mulțimi, cu valori în i, da? Deci pi indice i ia valori în a indice i. Pi indice i de un element de aici, de un x din ăla, da? Pi indice i de un x din ăla, este valoarea lui x în i. Da? Deci, pi indice i de x este x de i, adică x indice i, după notația mai de mai sus. Și această funcție pi indice i pentru fiecare i din i mare se numește proiecția canonică a produsului direct pe componenta ai. Da? Deci am atâtea proiecții câte mulțimi am care intră în produsul direct. Și această funcție se cheamă proiecția canonică sau surjecția canonică pe componenta ai. Și ea este o funcție surjectivă. În caz special, dacă toate aceste mulțimi ai sunt egale, deci iau, fixez de la început, i o mulțime de indici nevidă și a o mulțime la fel nevidă și iau toată colecția aia, toată familia aia de mulțimi să fie egale cu a indice i egal cu a pentru orice i. Cine e atunci produsul direct? Produsul direct după i din i din ai era mulțimea tuturor funcțiilor definite pe i cu valori în reuniune, dar reuniunea de ai este a, că e a reunit cu a de atâtea ori. Da? Deci mulțimea tuturor funcțiilor x definite pe i cu valori în a. Și aici scriu doar x funcție, nu mai pun și condiția aia x de i aparține lui a i, adică x de i aparține lui a, că e superflu, e inutil, evident că acolo aparține. Da? Deci în cazul în care toate mulțimile astea sunt egale, produsul lor direct este coincide ca mulțime cu mulțimea tuturor funcțiilor, am notat-o cu hom, de la i în a. Deci produsul direct este un egală cu HOM-ul ăsta. Da? Cu alte cuvinte, dacă vreți, și mulțimea funcțiilor între două mulțimi, mulțimea tuturor funcțiilor între două mulțimi, poate fi citită, interpretată așa, mulțimea funcțiilor între două mulțimi este un produs direct. Și aici este o teoremă facultativă pe care nu o fac, nu e în programă și nu vreau să vă sperii de la început. O să vă sperii peste cursul viitor. Da? Deci aici e o teoremă facultativă care se cheamă proprietatea de universalitate a produsului direct de mulțimi. Nu o facem, o să o comentăm însă un pic și într-o perioadă de universalitate, pentru că astea o să apară extrem de des în timpul facultății, nu neapărat la algebra, la toate materiile, cu predilecție la algebră, dar nu numai la algebră. O plată de universalitate spune ce minune face obiectul nou definit. Da? Și de regulă ea are o formulare de genul că pentru orice ceva,
există și este unic altceva. Toate proprietățile de universalitate asta o să aibă ca pattern, așa, comun. Pentru orice ceva există și este unic un altceva. Și aici spune ce proprietate de universalitate verifică produsul direct definit de noi și v-am spus, este o teoremă lungă, lungă ca enunț. Și de regulă, genul ăsta de teoreme, proprietăți de universalitate, de multe ori, cum e și aici, este mai greu enunțul decât demonstrația. Tot timpul într-o demonstrație la o proprietate de universalitate care, v-am spus, este ceva cu oricare și există și este unic, prima dată se arată unicitatea, unicitatea acelei făpturi și după unicitate, ce țese la unicitate, pui prin definiție ca la existență. Da? Deci tot timpul se arată unicitatea și după aia se demonstrează existența. Da? Deci asta este proprietatea de universalitate a produsului direct de mulțimi. Cei care le place algebra și numai doar noaptea de dragul algebrei, o poți citi demonstrația și înțelege. V-am spus, ea nu e în programă pentru că e sperietoare așa cu toate diagramele astea. Ea se poate reformula pe versul mult mai simplu și mai direct, așa, fără diagrame de la. De în general, proiectele de universalitate se formulează toate cu diagrame. O să fie tot timpul diagrame. Și proiectele de universalitate se poate reformula mai elegant în felul următor. Că pentru orice familie nevidă de mulțimi nevide, pentru orice familie nevidă de mulțimi nevide AI și pentru orice mulțime N, și pentru orice mulțime N, aceste două făpturi sunt în bijecție și este indicată și bijecția. Și anume, există o funcție hi de la HOM, de la mulțimea funcțiilor de la N în produsul direct, cu valori în produsul direct al tuturor HOM-urilor, hi de o funcție U egal cu pi alea canonice, pi compus cu i, oricare e din imare, e bijectivă. Cu alte cuvinte, proprietatea de universalitate a produsului direct spune următorul lucru. Asta este foarte precis aici. Spune că a doua funcție dintr-o mulțime arbitrară într-un produs direct, adică a da un element din mulțimea din stânga, este echivalent cu a da o familie de funcții, da? O familie de funcții de la N în fiecare mulțime. Și aici este indicat explicit și cine este bijecția. Da? Dacă citiți demonstrația, o să vedeți că asta spune. În limbaj categorical, că v-am mai spus, dacă o să faceți categorii la master, spune că HOM-ul comută cu produsele directe. Asta spune plată de universalitate. HOM-ul comută cu produsele directe. Da, mă rog. Asta v-am spus așa că nu facem demonstrația acum să nu vă tulbure rău. O să facem de genul ăsta, dar cam asta spune. De exemplu, în cazul N egal cu 2, dacă și asta vi se pare foarte complicată, dacă iei două mulțimi, A1, A2, spune că mulțimea funcțiilor de la N în A1 ori A2 este în bijecție cu produsul direct între astea. Și bijecția este explicată așa. Este explicit dată, funcția U merge în pi1 compus cu pi2 compus cu 1. Întrebări. Am eu o întrebare. Vă rog. Care mă macină. De ce se predau anumite concepte și se explică, nu știu, la început, prima dată când ești introdus într-un concept cu proprietatea de universalitate, nu acum, nu aici, în general, în cărți de matematică. Nu, adică nu e mai ușor să înțelegi prin cuvinte și formalist, dacă ești formalist și te interesează bazele, să studiezi atunci teoria categoriilor. Cum te numești? Andrei. Întrebarea e bună. Adică eu m-am lăsat de algebra comutativă pentru că nu am mai... Nu știu, mi s-a părut foarte complicat și nu înțelegeam, nu mai făcusem niciodată teoria categoriilor și... Întrebarea e foarte bună și, sincer să fiu, nu am un răspuns, pentru că el ține mai degrabă de structurarea matematicii și de logică și, mă rog, probabil că vinovat de chestia asta sunt ăștia care au inventat teoria categoriilor la mijlocul secolului trecut, dar, sau Grothendieck, care a reformalizat și rescris matematica în limbaj de teoria categoriilor, probabil că de acolo vine tot acest mod, trend.
de a... Da, mie mi se pare natural așa, adică în momentul în care definesc ceva, un obiect, trebuie să-l văd, să văd ce proiecte de univers, ce universalitate are, ce face el. No, ce universalitate are este, na, ar înseamnă să răspund o întrebare cu același chestie. Trebuie să o citesc ca universal, ce face el? Ce face acel nou obiect construit? Proiectul de universalitate, de multe ori, ele mi-asigură și unicitatea acelui nou obiect. Da, știi? Pentru că pot să definesc un obiect care să nu existe. Da. Știi? Eu sunt de acord. Clar trebuie teoria categoriilor pentru formalism și pentru matematică în general, dar nu știu, e... Nu mai găsești nicăieri unde să înțelegi. Că eu cel puțin nu sunt obișnuit absolut deloc cu acest mod de formulare. Nu știu cum să... Și e foarte greu să înțeleg unele lucruri. La tensori. Păi până am înțeles eu că de fapt proprietatea de universalitate zice că de fapt e un singur spațiu tensorial și restul au... Aici depinde, de exemplu, aceste multe dintre proprietățile de universalitate se ridică, după ce faci teoria, se ridică la rang de definiție după ce faci teoria categorică. De exemplu, ce am făcut aici, teorema asta, asta este de fapt definiția produsului direct într-o categorie. Da, da, am înțeles. Și la fel și produsul tensorial. Eu nu definesc produsul tensorial construindu-i efectiv. Eu așa îi definesc, iau ca definiție universalitatea pe care o satisfac. Da, dar mai întâi a apărut, adică produsul tensorial a apărut înainte să apară teoria categoriilor. Adică oamenii înțelegeau tensorii. A apărut înainte, dar sigur, imediat când a apărut prima chestiune, asta să mai accept membrii, că mai am pe aici membrii de acceptat. Nu știu, cel puțin mie așa mi se pare firesc și natural că în momentul în care definesc un concept, prima chestiune pe care vreau să o am, ce verific el, ce condiții, ce probabilitate verifică el, tem universalitatea, dar ce fac cu el? Da. Deci, nu m-am întrebat aceasta, nu mi-am pus niciodată această întrebare pentru că mi s-a părut de la bun început firească. Deci de asta nu... Mie mi se pare că așa trebuie făcută corect. Da, eu sunt fan Grothendieck și mi se pare că ăsta a scris bine matematică cum a făcut-o. Bun. Îmi pare rău că nu am un răspuns foarte, foarte clar la asta. Dar așa mi se pare că trebuie făcut. Dacă ceva facem corect. Asta întâmplător, v-am spus că asta e unul dintre primele cea mai ușoară proiecte de universalitate, dacă vreți. Și asta se ridică la nivel de produs direct. Această teoremă o să o copiem de aici și o să devină definiție pentru produse directe în categorii. Și o luăm definiție, da? Facem 4-3 ani de facultate ca să facem o teoremă, să facem definiții. Știi, cam asta ar fi. What is all about? E un joc. M-am spus la primul curs că toate aceste chestiuni nu există decât în mintea noastră. Nu există în realitate. Mergem mai departe. V-am spus, nu o citiți și voi asta ca să vedeți și despre ce. Mulțim numărabile, astea sunt mai ușurele, că sunt din liceu. Mai întâi, două mulțimi A și B se numesc echipotente. Două mulțimi A și B se numesc echipotente sau spunem că au același cardinal, aceeași condiție. Și o să notăm asta cu A asemenea cu B sau ceva din nou. Așa. Asemenea cu B, nu știu cum să zice, sau cardinal de A egal cu cardinal de B. Asta se mai numește și cardinal. Dacă de la A în B există o funcție bijectivă. Și cum am mai zis, pentru mine, între o funcție bijectivă înseamnă și inversabilă, sau de fapt înseamnă un izomorfism, da? Pentru mine două mulțimi echipotente sunt același lucru. Da? Noi identificăm obiectele izomorfe, aia facem de multe ori în matematică. Da? Stai că am niște notificări pe aceea, starea dumneavoastră este nu deranjați. Dar o las așa. Trebuie să mai accept membrii. Ce obositor e cu asta. Bun. Da, deci asta înseamnă două mulțimi echipotente sau că au același cardinal dacă între A și B există o funcție bijectivă. O mulțime se numește numărabilă dacă este echipotentă cu N. Nu?
dacă e cardinal echivalentă cu N. Deci dacă există de la N în A sau de la A în N, nu are importanță cum punem, o funcție bijectivă. O astfel de mulțime se numește numărabilă. O mulțime se numește finită dacă există N un număr natural, astfel încât A să fie echipotentă sau în bijecție cu o mulțime 1, 2, N. Da? Și în acest caz o să notăm că numărul de elemente din A, cardinalul A, este egal cu N. Deci mulțimi numărabile, mulțimi finite, mulțimi echipotente. Bun. Ce înseamnă de fapt că o mulțime e numărabilă? O mulțime e numărabilă, deci dacă există între ea și N o funcție bijectivă, aia înseamnă că pentru orice A mic din A mare, pentru orice A mic din A mare, există și este unic un element, un număr natural, N, astfel încât F de N să facă A. Ceea ce înseamnă că asta o putem formula că o mulțime este numărabilă dacă și numai dacă elementele sale le putem scrie într-un șir de ăsta infinit. Da? A0, A1, A2. Dacă vreți, asta putem face și de aici. F de 0 înlocuiesc cu A0, F de 1 cu A1, puncte, puncte, F de N cu AN și faptul că e bijectiv înseamnă că e și surjectiv. Deci orice element din A e de formă. Mulțimile numărabile sunt alea care le pot pune într-un șir infinit, indexat după mulțimea numerelor naturale. Aici sunt două exerciții care să le facem la seminar, chiar astăzi. Primul spune că dacă avem o submulțime într-o mulțime numărabilă, dacă B e inclus în A și A e numărabilă, atunci B e finită sau B e numărabilă. Asta este oarecum de bun simț, așa, dar intuitiv aici spune că n-ai nimic de arătat. O să vedem că ai ceva de arătat. Nu e chiar, deși intuiția spune că e banală, trivială. Deci dacă B este inclus în A și A e numărabilă, atunci B e finită sau numărabilă, o mulțime finită sau numărabilă se chema parcă cel mult numărabilă. Nu? Și asta chiar mai general, dacă avem o injecție de la o mulțime B într-una numărabilă F, asta e numărabilă, atunci B-ul este cel mult numărabilă. Și pe dos duală. Da? Aceste exerciții le facem la seminar. Bun. Mulțimi numărabile. Să-mi spuneți când e de pauză. Mulțimea numerelor întregi este numărabilă și Z-ul. Da, aici am și pus-o sub formă unui șir. Da? Dar aici am și zis, dați un exemplu explicit de funcție bijectivă de la N la Z. Puteți să dați și voi altul, că eu am dat un an foile de seminar de probleme. Am uitat după aia, pus să mai și ca exercițiu. În lista 1 de probleme pe acolo aveam o bijecție dată de la Z în N, parcă invers. Da? Deci mulțimea numerelor întregi este numărabilă. Q este numărabilă, v-am dat-o ca temă și le-am și postat soluțiile date de cei doi colegi ai voștri, că era numărabilă. Iar data trecută la seminar noi am făcut că mulțimea N ori N e numărabilă. Dacă N e numărabilă, N ori N e numărabilă și aveam două soluții. Una era asta folosind, am făcut-o la seminar pe YouTube, da? Folosind teorema fundamentală a aritmeticii și alta era acea funcție, acea demonstrație prin inducția surjectivității, acea funcție G, care am văzut, felicitări colegilor voștri, Alexandru, care au dat și demonstrație directă construită inversă. Și am văzut că inversa era, aia e foarte, o să facem la seminar ce a pus Alexandru și cu Ana pe modulul B, ceea ce arată că uneori construcția unei invers de funcții nu e banală. Nu? Aia era pe acolo cu parte întreagă, cu radical, cu întreagă baza conii. Asta au fost teme și soluțiile lor iară sunt pe modul făcute. Da? Și primul rezultat frumos, în articolele de bază făcute de Cantor, în articolele care le-a demarat Cantor teoria mulțimilor, 1870 ceva, nu mai știu unii, da? Prima teoremă este că mulțimea numerelor reale nu e ca mulțimea numerelor naturale. Nu e nici ca N, nici ca Z, nici ca Q. Da? Deci mulțimea numerelor reale R nu e numărabilă. Nu se poate pune în bijecție cu N. Și demonstrația este simpluță, mă rog, folosind asta cu reprezentarea decimală. Da? Presupunem prin absolut că ar fi. Da? Deci presupunem că mulțimea numerelor reale e numărabilă.
exercițiul precedent sau observația precedentă, care am făcut-o la seminar, o sumulțime într-o numărabilă e numărabilă. Deci presupunând că R e numărabil, atunci o sumulțimea sa e numărabilă, în particular intervalul deschis 0,1 ar fi o mulțime numărabilă. Da? Păi dacă 0,1 este o mulțime numărabilă, înseamnă că toate numerele din intervalul 0,1 pot fi puse sub forma unui șir infinit de numere A1, A2, A3, AN, puncte, puncte, șir infinit indexat pe mulțimea numărilor naturale. Da? Și acum folosim scrierea în mod unic ca descompunerea, scrierea sau reprezentarea în mod unic a numerelor sub formă decimală. Da? Luăm pe A1 și scriem că A1 este în intervalul 0,1, deci este 0, ceva. Nu neapărat finit. Da? Finit doar dacă e rațional. 0,A11, A12, puncte, puncte, A1K, puncte, puncte. A2 la fel, 0,A21, A22, puncte, puncte, AN și așa mai departe. Deci facem chestia asta pentru fiecare din numerele astea de aici, A1, A2, AN. Acum, o să iau unul care nu e aici. Care nu e aici, dar e tot fracție de asta. Deci, ce o să fac acum? Pentru fiecare număr N, 1, 2, N, da? Deci pentru fiecare N, o să iau B, N, o cifră decimală, da? Deci între 0, 1 până la 9, care să nu fie însă nici 0, nici 9 și nici ANN. Deci pentru fiecare N iau BN, o cifră decimală diferită de ANN și de 0 și 9. Și iau numărul X, care e în intervalul 0,1 pentru că o să fie 0, ceva. Deci fie X egal cu 0, ăstea construite de noi, că asta am făcut-o pentru fiecare N, virgulă, B11, B22, B33, BNN, puncte, puncte. Ăsta este un element din 0,1, 0, ceva, dar nu aparține acestei mulțimi A1, A2, AN, care am presupus că este tot intervalul 0,1, A1, A2, AN, puncte, puncte, am presupus prin absolut, este intervalul 0,1 dacă ar fi R numărabilă, și nu este acolo pentru că acest număr nu e egal cu niciunul dintre astea de aici. Da? Mai întâi, acest număr X nu este egal cu A1, pentru că A1 are prima cifră în reprezentarea decimală A11, X-ul are prima cifră B11, ori eu pe B11 l-am pescuit să fie diferit de A11. Și aici folosim unicitatea scrierii numerelor în reprezentarea decimală. Deci X-ul e diferit de A11. La fel, X e diferit și de A22 și în general X ăsta e diferit de AN, de AN pentru orice N, pentru că BNN e diferit de ANN. Deci pentru orice N număr natural, X e diferit de AN, pentru că BN, N e diferit de ANN. Și folosesc din nou unicitatea ca de asta decimală. Dar de ce BNN e diferit de 0 și de 9? Eu numai, la astea, asta cred că e superflu, așa-i? Când reprezentați... M-am întrebat și eu chestia asta și cred că e pentru că avem intervalul deschis 0,1, nu? Și n-am putea avea 0,0000, da, ca să fie 0 și la fel 0,9999, care ar fi... 0,9999, ăsta cât e? 1? Nu, la 0 am înțeles că poate vine 0 la coadă și ar fi egal cu altul, dacă e la coadă, dar nu înțeleg de ce 9. 0 clar nu poate să fie. 9, cred că nu e necesar 9. Ce e numărul ăsta 0,999 infinitate de orice? Irațional. E irațional, nu? 9 e neesențial aici. 0 cred că te e bine să nu pune. Dar nici și dacă asta... Eu știam că... Nu e necesar să pui aici. Sunt unii care mai au niște discuții pe tema asta cu 0,999 și probabil ca să nu fie niciun fel de... să nu strânească vreo discuție. Apropo de identitatea cu 1. Da.
Le lăsăm așa, asta punem în paranteză. Esențial este că BNN să fie diferit de AN. Fiecare BNN să fie diferit de AN. Dacă asta e o cifră, iau alta, știi? Și atunci toate numerele astea X sunt diferite. Nu e niciodată, nu e X, ăsta nu este niciodată în mulțimea din dreapta de aici. Nu se poate, că asta era tot 0,1. S-a terminat demonstrația. Da? Deci asta e demonstrația. Există altă demonstrație a lui Cantor fără asta cu zecimale, că eu nu mai știu de mult. Da? Asta m-am zis, citeam și eu ca elev de liceu, dar atunci nu am mai citit. Nici așa cu fracții zecimale, nu mai știu cu fracții astea cei cu ele. Nu le mai știu, n-am mai lucrat cu ele în școala generală cu așa ceva. Ar fi curios dacă există o altă demonstrație mai... Trebuie să existe, bănuiesc, nu știu. A faptului că el nu e numărabil, trebuie să ne căutăm pe net și să-mi spuneți dacă găsesc, că n-am căutat, n-am avut curiozitatea. O altă demonstrație a faptului că el nu e numărabilă fără astea cu fracții decimale, că așa aici folosesc o chestie dură asta cu unicitatea scrierii. Noi am făcut-o la analiză cu principiul intervalelor. Închise inclus. A, ați făcut-o și la analiză pe asta, nu? Da. Da, nu la lui Cantor. Cealaltă. Bine. Mai departe. Mai avem 5 minute, adică avem timp și facem și celălaltă teoremă lui Cantor. Două mulțime A și B, deci definiție. Dacă A și B sunt două mulțimi, spunem că A are cardinal mai mic decât B, deci A are cardinalul mai mic decât B, și o să notăm asta așa, asta o să mai fie și cardinalul unei mulțimi, da? Cardinal de A mai mic sau egal decât cardinal de B. Dacă există o funcție injectivă f de la A în B, deci dacă avem o funcție injectivă f de la A în B, o să spunem că A are cardinal mai mic decât B și o să scriem A mai mic sau egal decât B. Dacă A e mai mic sau cardinal de A este mai mic sau egal decât cardinal de B, deci în sensul definiției de mai sus, și mulțimile nu sunt echipotente, deci între A și B nu există o bijecție, o să scriem că cardinal de A este mai mic strict decât cardinalul lui B. Cardinalul e mai mic strict decât cardinalul lui B. Bun. Teorema lui Cantor, tot din articolele de bază, spune că pentru orice mulțime A, inclusiv mulțimea V de merge aici, cardinalul mulțimii A este strict mai mic decât cardinalul mulțimii părților lui A. Deci cardinalul lui A, pentru orice mulțime A, cardinalul lui A este strict mai mic decât cardinalul lui peron de A. Asta spune, dacă vreți, pentru orice mulțime A, există o mulțime de cardinal mai mare, nu? Una dintre ele pe rondă. Ne jucam în copilărie aia cu cele mai mari numere, cele mai mari numere. Nu există. Pentru orice una există unul mai mare. Nu? Bun. Deci pentru orice mulțime avem că cardinal de A e mai mic strict decât cardinal de pe rondă. Și asta e o demonstrație ușurică și frumușică. Mai întâi că e mai mic sau egal. Pentru asta punem mâna pe o funcție injectivă I de la A în pe rondă de A. I mișcă un element A mic din A mare în mulțimea formată din elementul A mic, care ăsta este un element aici, mulțime singletă, nu sunt mulțime singletă, și asta este evident, e banal, injectivă. Da? Deci fiind injectivă înseamnă că cardinal de A este mai mic sau egal decât cardinal de peron de A, în sensul definiției de mai sus. Acum, eu vreau să arăt că aici incluziunea este strictă, cu alte cuvinte vreau să arăt că A și peron de A nu sunt echipotente sau nu sunt cardinale echivalente, deci vreau să arăt că între ele nu există o bijecție. Presupunem prin absurd că ar fi. Deci presupunem prin absurd că există F definită pe A cu valori în peron de A, o funcție bijectivă. Și iau B, aici am un artificiu frumos și elegant, deci presupunem că de la A în peron de A e o funcție bijectivă și iau B, toate elementele A mic, mulțimea tuturor elementelor A mic din A mare, cu proprietatea că A mic nu aparține lui F de A. Cu proprietatea că A mic nu aparține lui F de A, make sense ce am scris pe acelea, pentru că F de A mic este un element de aici, adică F de A mic e o submulțime a lui A, da? Și iau elementele A din A, cu proprietatea că A mic nu aparține acelei sunt mulțime. Această mulțime B este evident o bucată din A, că sunt elementele A din A. Deci este inclusă în A. Fiind inclusă în A, B înseamnă că A, B-ul ăsta este un element din peron de A. Da? B fiind inclusă în A înseamnă că e o submulțime a lui A, deci este un element din peron de A.
cum această funcție este surjectivă, fiind bijectivă, fiind surjectivă, înseamnă că această mulțime B este F de ceva. Fiind surjectiv. Deci există un B mic din A mare, astfel încât F de B mic să facă B mare. E, asta nu se poate. B-ul ăla n-are unde să trăiască. Pentru că dacă B mic ăsta trăiește în B, da? Dacă B aparține lui B, înseamnă că B e aici, deci înseamnă că B nu aparține lui F de B, da? Deci dacă B aparține lui B, înseamnă că B nu aparține lui F de B care e egal cu B mare, da? Deci B aparține lui B implică că B nu aparține lui AB, lui B, și pe dos. Asta e ca la aia, ca la Bertrand Russell, da? Tipul de raționament. Dacă B nu este în B, dacă B nu aparține mulțimii B mare, înseamnă, da? Deci B nu aparține ăștia, B nu aparține ăstuia, înseamnă că B nu se întâmplă chestia asta, înseamnă că se întâmplă pe dos. Înseamnă că B aparține lui F de B, care e egal cu B mare. Deci înseamnă că B mic aparține lui B mare, nu se poate. Contradicție iară. Dacă B nu aparține lui B, înseamnă că B aparține lui B. Deci înseamnă... De fapt, aici am arătat ceva mai general. Am arătat că nu există o funcție surjectivă de la A în peron de A. Injectivitatea aici n-a fost. Și cu asta am arătat și teorema lui Cantor. Și ca, înainte de a vă da pauză, deci așa ca un corolar naiv, nu există cea mai mare mulțime. Da? Nu există cea mai mare cardinal. Nu există așa ceva. Nu există pentru că, vedeți, pentru orice mulțime găsim una, mulțimea părților, care are cardinalul strict mai mare. Și las pauză. O temă de referat, care la Cantor, Bernstein și Roder, care spune exact ca la numere, dacă A mai mică B și B mai mică A înseamnă că sunt egale. Asta e valabilă și pentru numere cardinale. Dacă am A și B două mulțime, astfel încât cardinal de A mai mic să e egal decât cardinal de B și cardinal de B mai mic să e egal decât A, atunci ele sunt egale. Cine vrea să facă asta ca referat pentru seminarii, cu drag să se anunțe. Nu s-a anunțat nimeni până acum. Iar aici, pentru studenții care vor să învețe mai mult, am dat o temă de cercetare. Am numit, sper să nu fie o tâmpenie, că mi-a venit ideea când scriam, dar nu e sigur, să studiați chestiile astea. Am devenit ceea ce se cheamă model, și dacă orice, asta, dacă orice funcție are model, răspunsul este dacă am făcut eu unul pe cealaltă pagină. Și întrebarea era dacă are un model inițial și un model final și am explicat în definiție ce înseamnă aia. Deci studenții care vor să, întotdeauna mi-a plăcut să implic studenții în cercetare, de regulă studenți de an mai mari, că voi este încă mici așa. Nu aveți destule cunoștințe, dar asta la nivelul vostru poate fi interesantă ca problemă. Scuzați că v-am mâncat din pauză 2 minute. Facem pauză și continuăm după aia. Vă las asta aici să discutați. Studentul care vrea să apuce de A îmi scrie mie privat și dacă face ceva de asta vă puteți juca. Facem o pauză de 10 minute și ne revenim după aia. Hai. Mergeți să-i luați aer, curați să vă refreșați.
domn profesor? Da. Pot să vă întreb la problema asta? Zic. Dar mă mult că îmi pierd timpul la curs, prefer la seminar mai mult. Păi nu facem seminarul cu dumneavoastră noi. Ah, atunci am treaba, mă. Păi, cum pe e surjectivă și e injectivă, pe are inversă la dreapta, I are inversă la stânga. Și G e unic și I compus cu, mă rog, P compus cu G compus cu I egal cu F. Și deci G e unic definită ca fiind F ori inversal scrie, la dreapta. Ca să nu mai pierdem timpul că n-am timp, o să te rog să scrii totul și discutăm privat, nu e nicio problemă, da? Mulțumesc. Deci întrebarea e dacă are un model și dacă un model am zis eu că are și dacă e unic, și dacă are un model inițial sau final. Un model inițial înseamnă de fapt un cel mai mic model și model final un cel mai mare model. Că nu am înțeles exact ce ai spus și e mult, mult de scris. Scrie, te rog. Cu cel mai mult de scris. Scrie și îmi trimiți privat o fotografie și îmi trimiți privat. Ok. Da. Deci dacă te-a pus să lucrezi la aia, cu drag. Deci ce vrei să spui? Că există un unic singur sau n-am înțeles exact? Da, există un unic singur. Nu cred. Depinzând de X și de Y, e unic. G. X, Y și F. Nu depinde de X aici. Modelul este al funcției F de la A în B. Atunci depinde de F, P și I. Deci depinde doar de A și... Nu, unic înseamnă să depinde... Pi. E același lucru, e diagrama comută. Păi nu dacă depinde de Pi. Deci, înțelegi, n-ai citat în problema. Datele mele sunt F, A, B. Da. Și pentru un model inițial ne cere să spunem dacă pentru un orice alt model există unic G. Adică depinde și de modelul inițial. Da, da, da. Deci probabil dacă există sau nu un model inițial sau un model final. Da, da. Nu. Modelele sigur, nu, dacă există, nu sunt unici. Sunt mai multe modele sigur. Asta clar, da. Nu. Modelele inițiale oricum sunt, dacă există, sunt unice. Tot timpul, orice model inițial e unic, orice model final e unic. Problema este dacă există așa ceva. Ok. Modelele, obiectele inițiale sunt unice tot timpul, obiectele finale sunt tot timpul unice până la un izomorfism. Deci nu e nimic nou aici. Unicitatea modelelor inițiale sau finale nu e nou pentru mine. Întrebarea aici dacă are unul inițial sau nu, dacă, pentru orice alt, dacă are un cel mai mic model și un cel mai mare model. Asta e problema. Așa e de construit. Ai înțeles? Da, da, am înțeles. De a construi așa ceva. Am înțeles ce spuneți, da, da. Nu că sunt unice, că alea, obiectele inițiale finale sunt tot timpul unice. Da, cream că ne cereți să arătăm că există și unic geu. Na. Dacă are unul. Da, am înțeles. Mulțumesc. Mai avem pentru ce. Bun. Acum, după problema de cercetare, v-am spus să vă gândiți la ea. Deci, problema se cerea asta, dacă are sau nu un model inițial și unul final. Bun. Acum, axiomatica Zermelo-Frankel, am cam spus și data trecută din axiome, asta s-a mai băgat una. Din axiomatica Zermelo-Frankel se pot deduce axiomele lui Peano. Nu am mai inclus în notele de curs chestia asta. Cum se face? Deci cum se construiește efectiv un sistem Peano pornind de la axiomele Zermelo-Frankel? Studenții care vor să citească cum se construiește efectiv folosind axioma infinitului, o altă axiomă din sistemul Zermelo-Frankel, o să o găsiți pe blogul meu. Stați că trebuie să mai accept studenți pe aici. În curs. Acceptați-le. Pe toate. Ok. O găsiți pe blogul meu la notele, la alte resurse, la link-ul ăla cu de ce 1 plus 1 e 2. Acolo dacă dați click acolo o să găsiți un articol și acolo o să vedeți cum se construiește efectiv un sistem Peano din axiomatica Zermelo-Frankel. Nu am mai pus aici că sunt chestii destul de tehnice și urâte, din nou depășește programa. Dar ceea ce e bine să știm ca titlu informativ este că axiomatica Peano este conținută de sistemele Zermelo-Frankel. Și de aici, dacă vreți, acceptând sistemele
axiomatica termelor Frankel pot să definez numerele naturale. Da? Aici am dat-o așa cât mai ușurel. Și anume, pentru orice mulțime A, construim o nouă mulțime A prim, egală prin definiție cu A reunit cu mulțimea A reunită cu mulțimea al cărei element este A. În axioma termelor Frankel, mulțimile nu se conțin pe sine însuși ca elemente. Era acea axioma 3 care se evite paradoxul lui Bertrand-Russell. Deci are sens chestia asta să fac. Și asta se cheamă mulțimea succesoră a mulțimii A. O să notez cu cardinal de A clasa tuturor mulți, clasa am pus aici, clasa tuturor mulțimilor B care sunt echipotente cu A și definez numerele așa recursiv, numerele naturale, v-am spus detalii mai riguroase, le găsiți undeva în indicat. Definez pe 0 ca fiind cardinalul mulțimii vide, pe 1 ca fiind cardinalul mulțimii succesor al mulțimii vide, da? În sensul acestei definiții, asta am numit o mulțime succesor, da? Adică mulțimea succesoră a mulțimii vide este mulțimea vide reunită cu mulțimea care are ca element pe mulțimea vide. Mulțimea vide reunit cu ceva e asta. Deci ăsta aici. Îl definez pe 2 ca fiind cardinalul, da? Am spus ce înseamnă aici. Cardinalul mulțimii succesor a mulțimii succesor al lui vide, da? Adică cardinalul acestei mulțimi. Și recursiv presupunând că am definit pe N ca fiind cardinalul unei mulțimi A mare, definesc N plus 1 ca fiind cardinalul mulțimii succesor al lui A mare. Da? Și asta, v-am spus, axiomatica termelor Frankel este mai generoasă decât Peano. Peano este inclus în ele, deci se deduce de acolo. Și cu ajutorul ăsta putem spune ce sunt alea numere folosind cardinalele astea, da? Clasa tuturor mulțimilor și această mulțime succesor al unei mulțimi. Și v-am spus că se definește efectiv cum este un model. Cine vrea să studieze, sunt mai mult chestii de logică, e posibil să le faceți în semestrul 2, când aveți logică. Și cu asta am părăsit partea de definiție asta inițială și acum intrăm în ceea ce am zis, că o să începem să punem pe mulțimii structuri. Da. Și primele structuri pe care le punem sunt relațiile. Da. Relații. Aici o să fie niște chestii pe care trebuie să le învățați pe din afară, pentru că asta o să vă izbiți de ele toată facultatea și toată matematica. Da. Dacă avem, am spus că tot timpul o să lucrăm cu mulțimi nevide, pe o mulțime A nevidă, o submulțime ρ, da? Litera grecească, da? O submulțime ρ în produsul direct A ori A, o submulțime ρ în produsul direct A ori A, se va numi relație binară pe mulțimea A. Relație binară. Binară asta vine de că sunt aici A ori A. Da? Faptul că, da? Deci relație binară pe o mulțime este o submulțime în produsul direct A ori A. Și faptul că o pereche de elemente aparține lui ρ, perechea XY aparține lui ρ, o să notăm mai pe scurt X, ρ, Y, ca să nu mai folosim atâta semne. Da? Da? Deci X, ρ, Y este o notație pentru a spune că perechea XY aparține lui ρ. Am dat aici două exemple banale de relații. Una este diagonala unei mulțimi, delta de A, sunt toate elementele de formă AA. Cu A din A mare este evident o submulțime din A ori A și se numește diagonala lui A. Deci, delta de A. A doua mulțime, cercul. Punctele din plan, cercul unitate, da? Cuplat dacă X pătrat plus Y pătrat egal cu 1, este evident o submulțime din R ori R, deci e și ea o relație binară pe R. Da? Deci avem relații binare o grămadă, prea multe. Fiind prea multe, trebuie să dăm niște definiții ca să mai restrângem clasa lor. Da? Deci orice relație binară e o submulțime nouă. Da? Și acum aceste 3-4 concepte trebuie să le știți pe din afară tot timpul. Ce aia o relație reflexivă, simetrică, transitivă și antisimetrică. Pentru că cu ele o să lucrează în toată matematica. Și în informatică, cred că. În informatica teoretică. Problema. Da. Deci fie ρ o relație binară pe o mulțime A. ρ se numește reflexivă, da? Reflexivă, dacă X, ρ, X, oricare X din A. Da?
Deci reflexiv înseamnă dacă x ro x, oricare x din aia, înseamnă că perechea xx aparține lui ro oricare x din A. Ori asta este echivalent cu a spune că dacă diagonala mulțimii A este inclusă în ro. Că mulțimea tuturor perechilor xx cu x din A se nota cu diagonala. Deci x se numește reflexivă dacă x ro x, oricare x din A. Atenție și la cuantificatori. Ro se numește simetrică, da, reflexivă, a doua, simetrică. Ro se numește simetrică dacă de îndată ce x ro y implică, atunci rezultă și y ro x pentru x, y din A, oricare ar fi x, y din A. Da? Deci simetrică spune așa că dacă cumva perechea x, y aparține lui ro cu x și y din A, atunci și perechea y, x aparține lui ro. Da? Și asta este simetria. O relație ro se numește tranzitivă, aici se văzut așa, deci dacă, ar fi trebuit să pun niște două puncte pe aici, dacă de îndată ce x ro y și y ro z, cu x, y și z din A, atunci implică și x ro z. Da? Deci tranzitivă înseamnă că dacă pentru trei elemente x, y, z din A, dacă perechea XY aparține lui ρ și YZ aparține lui ρ, atunci rezultă că și XZ aparține lui ρ. Asta se cheamă simetrică. Iar antisimetrică, da, va opusul simetriei, ρ se numește antisimetric dacă de îndată ce X ρ Y și Y ρ X, asta se mai citește și X în relație cu Y și Y în relație cu X, atunci rezultă x egal cu y. Deci antisimetric înseamnă că dacă x e în relație cu y și y e în relație cu x, atunci musai x egal cu y. Da? Reflexivă, simetrică, tranzitivă și antisimetrică. Asta trebuie să le visați definițiile astea, să le știți tot timpul. Ce înseamnă aceste definiții? Cred că le-ați mai făcut și pe la analiză, nu? Bănesc. Definiție. Cu ele o să facem niște definiții acum. Acum o să urmeze o parte de definiții destul de multe. Să iau ρ o relație binară pe o mulțime. Deci ρ o relație binară pe o mulțime. ρ se numește relație de echivalență. ρ se numește relație de echivalență. Dacă este reflexivă, simetrică și tranzitivă. Primele trei condiții din definiție de mai sus. Da? Reflexivă, simetrică și tranzitivă. Da? Deci o relație care verifică toate cele trei condiții se numește relație de echivalență. Relație de ordine sunt primele două și primele una a treia și ultima. Da? Se înlocuiește antisimetria cu se înlocuiește simetria cu antisimetria. Da? Deci vedeți că sunt destul de apropiate definiții. Da? Deci ρ se numește relație de ordine și în acest caz o să spunem că perechea A și ρ este mulțime ordonată. Dacă ρ ăsta este relație reflexivă, antisimetrică, da? Deci asta, aici e diferența, la această particulă anti. Da? E reflexivă, antisimetrică și tranzitivă. Da? Dacă ne uităm la cele trei. În acest caz, de regulă, mulțimile ordonate, acest ρ o să notăm așa cu semnul ăsta de mai mic sau egal și o să citim mai mic sau egal. Da? Da? Repet, asta este o notație, nu este mai mic sau egal ce știam noi la numere. Da? E doar o notație pentru o relație, pentru o relație binară care este relație de ordine. Da? Și am zis că o să numim mulțimea ARO, mulțime ordonată. Alte terminologii pentru mulțimea ordonată se mai numesc poseturi. Da? Deci o mulțime ordonată, unii mai folosesc conceptul de poset și eu ar fi trebuit să zic poset, mie ăsta îl preferam. Iar alte cărți o să mai vedeți mulțime parțial ordonată. Să mai pun aici un parțial, dar mi se părea inutil. Da? Sau parțial ordonată. Sau... Deci parțial ordonată, poset sau ordonată înseamnă în același lucru. Eu o să o folosesc pe asta. Bun. Deci relație de echivalență, relație de ordine, în funcție de acele ce proprietăți verifică roa ăla. De exemplu, mulțimea părților unei mulțimi pe rond de A este o mulțime ordonată, e un poset. Relația de incluziune verifică faptul că e reflexivă, antisimetrică și tranzitivă. Da? Antisimetrică, dacă A e inclus în B și B e inclus în A, A e egal cu B. Da?
Mulțimea numerelor reale cu relația de ordine uzuală de la analiză sau de la cum ați definit acolo la asta. Asta aici nu este ăsta de aici, este relația de ordine uzuală a numerelor, că nu e mai mic altul. Este o mulțime ordonată. Ia, și a verific aceste condiții. Dacă A mai mic ca B și B mai mic ca C, atunci A e mai mic decât C, deci e tranzitivă. De la aritmetică din școala generală, mulțimea numerelor naturale nenule cu relația de divizibilitate, da? M e în relație cu N, dacă și numai dacă M divide N. Deci împreună N cu aceasta este o mulțime ordonată. Da? E o mulțime ordonată. Dacă M divide N și M divide N și N divide M, atunci M și N sunt egale, dacă sunt în mulțimea numerelor naturale. Z stelat, dacă iau aici schimb naturalele cu toate, toți întregi, nu mai e mulțime ordonată, da? Nu mai verifică antisimetria. 2 divide pe minus 2, minus 2 divide pe 2 în Z, dar nu sunt egale. Da? Bun. Deci acum o să ne ocupăm mai mult de aceste mulțimi ordonate, după care, după ce o să ne ocupăm de ele, o să facem mulțimi relații de echivalență. Da? Deci o să ne ocupăm acum de aceste mulțimi ordonate, de aceste relații de ordine și o să includem în continuare alte definiții care iar e bine să le știm, pentru că multe dintre ele se vor folosi adesea în matematică. Da? Deci acum ce să urmeze, o să ne ocupăm strict de mulțimi ordonate și dăm alte definiții. Da? Am zis că sunt multe definiții aici. Pentru o mulțime ordonată A, un element al său, primul punct, un element M mic din M mare se numește element maximal, deci un element M mic din A mare se numește element maximal, maximal în A ar fi trebuit să zic, dacă se întâmplă următoarea apologie, dacă de îndată ce M este mai mic sau egal decât un alt element A mic din A mare, aici A, da? Dacă cumva M e mai mic sau egal decât A mic cu A mic din A mare, atunci A, obligatoriu acest A egal cu M. Da? Deci intuitiv asta maximal înseamnă că nu e unul mai mare decât el în mulțimea A mare. O astfel de creatură se numește maximal. Minimal n-am mai definit, v-am lăsat pe voi să le definiți, o să fie tema pe pagina pe verso. Un element P din A se numește element prim, sau se numește prim element, pardon. Deci un element P din A se numește prim element, dacă intuitiv este cel mai mic, da? Dacă da, se numește prim element, dacă P e mai mic sau egal decât X, oricare ar fi X din A. Deci un element P se numește prim element, dacă P e mai mic sau egal decât X, oricare X din A. Cum este 0 la mulțimea numărilor naturale. Da? Ăla e prim element. Aici sunt două concepte, superior și inferiorul unei mulțimi. O să definez doar superiorul, o să vorbesc doar despre superior, pentru că și despre inferior este aici pus. Da? Dar nu o să le mai repet. Ce înseamnă superiorul unei submulțim și inferior analog. Sunt convins că le-ați făcut și la analiză. Acolo face superior și inferior, nu? Dacă B este o bucată din A, B e submulțime a lui A, un element A mic din A mare, un element A mic din A mare, se numește superiorul lui B, da? Se numește superiorul lui B și o să se noteze A egal cu sub de B, la inferior se notea cu inf, da? Deci A se numește superiorul lui B dacă au loc două condiții. Prima condiție este că A este majorant. Adică, ar spune, că X e mai mic sau egal decât A, oricare ar fi X din B. Asta nu mai citim că era pentru inferioare. Da? Deci, se numește superior dacă au două condiții. Prima, că A este majorant, care înseamnă că X e mai mic sau egal decât A pentru orice X din B. Și a doua condiție spune că A este cel mai mic, ghilimelele de rigoare, este cel mai mic majorant. Asta înseamnă că cumva un alt majorant A prim, deci dacă A prim este un alt element din A, astfel încât X e mai mic sau egal decât A prim pentru orice X din B, atunci A e mai mic decât el. A e mai mic sau egal decât A prim. Și aici era definiția pentru inferior pe care o puteți vedea toată lumea. Da? Deci aici am definit deocamdată trei concepte. Maximal, prim element și superior. Prin
oglinda, așa se poate defini și inferiorul, element minimal și ultim element. Am zis pe aici cumva că puteți defini similar conceptele de element minimal și ultim element, se pot defini similar și v-am lăsat pe exerciu să le definiți voi, da? Cum le-ați defini. Ce înseamnă element minimal și ultim element. Da, am zis că mulțimea numărul naturale cu relația de divizibilitate nu are elemente maximale. Da? Ne uităm la elementele maximale, nu are așa ceva. Iar 1 este un prim element aici, pentru că 1 divide orice număr natural. Asta este o bază conie, că am greșit-o aici, mi-a și remarcat un colega, să aștepte. Dacă nu stai atent când scriu, mai scriu și prostii. Z, nu pot să pun problema de elemente maximale sau astea, prime elemente, pentru că Z cu Z-ul am spus mai sus că nu e poset. Da? Deci înmulțimea numerelor naturale nu are elemente maximale, P egal cu 1 este un prim element, că 1 divide pe orice. Mulțimea Perron de A cu incluziunea, 0 este prim element, 0, mulțimea vidă. Da? Ăsta este prim element, pentru că mulțimea vidă este inclus în A și eu zic că are și ultim element. Cine credeți că e? Ultimul element e ceva dual. Am zis să îl definiți așa. V-am lăsat vă să-l definiți conceptele de ultim element. Da. Cam. Deci, în peron de A, fie prim element și ultim element, cine credeți că e? Toată mulțimea A. Că pentru orice element B de aici, B este inclus în A. Bun. Aici am pus și definiția majorantului, care mi-a intervenit oricum aici în definiție, ar fi trebuit să o pun înainte, ce înseamnă un majorant. Dacă B este o bucată din A, B este inclus în A, unde A este o mulțime ordonată, un element A din A se numește majorant și prin reflexie minorant, numai aia nu mai citesc, deci un element A din A se numește majorant al lui B, dacă X e mai mic sau egal decât A, oricare ar fi X din B. Da? Deci asta era acolo la definiția superiorului. Aici trebuie să definiți mai de superior și inferior. Și minorant pe dos. Da? Deci asta se chema majorant și minorant. O mulțime ordonată se numește latice. Aici o să fie multe latici la subgrupul, la ideale. O mulțime ordonată se numește latice dacă există superiorul și inferiorul oricăror două elemente. Dacă există sub de A și B și inferior de A și B pentru orice două elemente A și B, superiorul, am spus ce înseamnă, inferiorul este notat acolo, nu am mai repetat. De exemplu, dacă A este o mulțime, mulțimea părților lui A în raport cu relația de incluziune, care asta e relația de ordine, este o latice. E o latice pentru că pentru orice două elemente din peron de A, elemente din peron de A înseamnă submulțimea lui A, da? Pentru orice A1 și A2 incluse în A, da? Înseamnă că sunt elemente din peron de A, atunci există inferiorul lor. Asta puteți face ca exercițiu, da? Am și lăsat ca exercițiu. Inferiorul lui A1 și A2 este intersecția și superiorul lui A1 și A2 este reuniunea, ce A1 reunie cu A2. Da? Deci arătați că intersecția și reuniunea este într-adevăr un inferior și un superior în sensul definiției de mai sus. Deci peron de A e o latice, analog și mulțimea numerelor reale cu relația de ordine uzuală de mai mic sau egal obișnuit între două numere, este și ea o latice. Pentru orice două numere reale, inferiorul lui x și y este minimul dintre x și y și superiorul e maxim. Îmi cer scuze, dar cursul ăsta este plin de definiții de astăzi. O să mai urmeze încă trei. Ce e esențial să țineți minte alea cu ce înseamnă reflexiv, simetrică, tranzitiv, element maximal, trebuie să rețineți superior și inferior la algebră, nu apar, la analiză apar. Poți să vă întreb ceva? Da, vă rog. Care este diferența dintre element maximal și ultim element, respectiv minimal și prim element? Adică de ce e nevoie să le definim pe ambele? N-ar fi echivalente?
să ne uităm înainte la definiție. Deci am zis că unde este? Ai zis diferența între prim element și? Element minimal. Păi să citim, e că e posibil să nu fie, știi? Ce înseamnă element? Ai zis între prim element și minimal, da? Da. Ce înseamnă prim element? Înseamnă un element P din A. Cred că, stai puțin, o secundă. Trebuie să dau să se vadă. Așa. Înseamnă un element P din A cu proprietatea că P e mai mic sau egal decât X, oricare ar fi X din A. Da? Ăsta înseamnă prim element. Ok? Ce ar însemna un element minimal? Definiția, atenție, că e diferită și e destul de subtilă și mă bucur că ai întrebat. Un element Q din, un element Q din A se numește, deci asta ar fi prim, da? Se numește minimal dacă de îndată ce, la maximal era așa, da? Deci dacă de îndată ce B e mai mic sau egal decât Q, atunci rezultă că B e egal cu Q. Mie mi se pare că aceste două definiții sunt total diferite. Se vede ce am scris? Sunt total diferite. Aici minimal înseamnă că dacă cumva există un B mai mic sau egal decât el, atunci B e egal cu Q. Cu alte cuvinte, nu există un element B mai mic sau egal decât Q. La prim element înseamnă un element P mai mic sau egal decât oricare. Nu văd legătura dintre ele. Nu are, în general, A poate să fie o mulțime arbitrară. Nu neapărat, să zicem, numere naturale din astea. Sunt mulțime naturale. Nu e nicio... Nu văd niciun argument logic. Ok, da, o gândeam eu altfel. Am înțeles acum. Da? Te-ai lămurit? Da, mulțumesc. Ok. Nu pot să deduc de aici că sunt același lucru. Și la fel și cu ce mi-ai zis, ultim și maximal, da? Am gândit-o eu aiurea. Atenție foarte mare la cuantificator, la definiții. Sunt multe, știu că au venit unele după altele toate definițiile astea, dar trebuie să le definim, că na. Sunt concepte de bază și trebuie să rămânem. Și v-am spus, eu sunt mulțumit să știți alea patru definiții. Astea minimale, maximale, prim element, vă mai uitați în notele de curs, le găsiți oriunde. Da? O mulțime ordonată se numește bine ordonată. Se numește bine ordonată dacă orice submulțime nevida a sa are un prim element. De exemplu, cum e mulțimea numărul naturale. La mulțimea numărul naturale cu relația de ordine uzuală este bine ordonată. Este bine ordonată că pentru orice submulțime nevidă de numere naturale are un prim element. Mulțimea numerelor reale nu e bine ordonată cu relația de ordine uzuală. Nu e bine ordonată pentru că intervalul deschis 0-1 nu are un prim element. Acel prim element trebuie să aparține intervalului, nu aparține. Vedeți, când am definit aici, primul element ăsta aparține lui A. Intervalul, de exemplu, intervalul deschis 0-1 are un inferior. 0 este inferior, dar 0 nu aparține intervalului, ci numerelor reale. Da? Deci atenție la definițiile astea care sunt multe. Da, deci asta se numește bine ordonată dacă orice submulțime nevidă a sa are un prim element. Da? Mulțimea numerelor reale, mulțimea numerelor naturale cu relația de ordine uzuală este bine ordonată, dar nu și râu cu relația uzuală. O mulțime A se numește total ordonată, deci bine ordonată, total ordonată, da? Total ordonată dacă orice două elemente se pot compara. Deci dacă pentru orice A și B din A mare, avem că ori A mai mic sau egal decât B, ori B mai mic sau egal decât A. Cum sunt numerele, da? Uite, colegul vostru își taie unghiile. Lasă unghiile aia. Eu îmi spar capul aici.
sau închide camera. Nu, domn profesor, am o chestie, am poveste mai lungă, nu zic acum. Că mă fac de bine. Deci asta se numește total ordonată, dacă pentru orice A și B din A, eu pe tine te văd că stai unghiile. Dacă pentru orice A și B din A avem A mai mic sau egal decât B sau B mai mic sau egal decât A. Și a treia definiție, deci total ordonată, da? Aici mulțimea numerelor reale cu relația de ordine uzuală e total ordonată. Între două numere reale, unul e mai mare ca altul. Da? Și în fine, A se numește inductiv ordonată dacă orice submulțime total ordonată a sa are un majorant. Deci o mulțime ordonată se numește inductiv ordonată dacă orice submulțime total ordonată a sa, deci orice submulțime egal la 2, are un majorant. Am spus ce înseamnă majorant mai sus. Un element A din A mare, atenție, A ăsta de aici din majorantul este majorant pentru B, nu e obligatoriu să fie în B. Da? Deci un element A din A se numește majorant pentru B dacă orice element din B e mai mic sau egal decât A. Bun. Deci A se numește inductiv ordonată dacă orice submulțime totală ordonată a sa are un majorant. Din nou, definiții peste definiții și ar fi bine ca să le învățăm unele din ele și unele să le ținem minte. Pentru că vine un balamuc acum. Lema lui Zorn. În axiomatica țelmelor Frankl există așa numită lema lui Zorn, care probabil că o să fie cea mai utilizată lemă în facultate, ca, mă rog, așa că se folosește peste tot, nu neapărat la, nu numai la algebra. Da? Lema lui Zorn spune că orice mulțime inductiv ordonată, deci orice mulțime care verifică această condiție, orice mulțime inductivă ordonată, are un element maximal, elementul maximal cu el am început. Da? Deci asta este lema lui Zorn. Asta v-am spus că este o lemă extrem de des folosită în matematică. Orice mulțime inductivă ordonată are un element maximal. Al doilea rezultat fundamental, că aici am zis că sunt niște rezultate fundamentale, se numește teorema lui Zermelo. Teorema lui Zermelo spune că dacă avem o mulțime nevidă, pe orice mulțime nevidă, deci dacă ai o mulțime nevidă arbitrară, atunci există o relație de ordine. Deci o relație de ordine, deci o relație binară care este reflexivă, antisimetrică și tranzitivă. Deci există o relație de ordine pe A, astfel încât A cu această relație de ordine este o mulțime bine ordonată. Da? Deci teorema lui Zermelo spune că orice mulțime se poate bine ordona, deci pe orice mulțime se poate da o relație de ordine care se verifice condiția de aici. Orice submulțime nevidă a sa are un prim element. Lema lui Zorn, teorema lui Zermelo și azi am făcut teorema lui axioma alegerii. Această teorema lui Zermelo de regulă este inclusă printre axiomele Zermelo-Frankl. Cel puțin pe Wikipedia așa e pusă, ca axioma nouă. Însă eu nu prefer să o pun pe asta ca axiomă, teorema lui Zermelo, și să las teorema așa cum a făcut-o Zermelo. Pentru că de fapt, Zermelo a pus axioma alegerii și din axioma alegerii a dedus teorema lui. Teorema asta. Deci, acceptând că teorema e axioma alegerii, din asta rezultă teorema lui Zermelo. De fapt, e ceva mult mai profund și anume, mai nuanțat. În axiomatica asta a mulțimilor Zermelo-Frankl, dacă acceptăm primele opt axiome, atunci axioma alegerii introdusă mai devreme, lema lui Zorn, asta de mai sus, și teorema lui Zermelo, sunt toate trei afirmațiile sunt echivalente. Da? Deci acceptând ca axiomatică doar axiomatica Zermelo-Frankl, există și o terminologie aici. Zermelo-Frankl se notează cu ZF și înseamnă decât axiomele cele opt inițiale. Cele la care mai pun încă una, care pun nouă, se notează cu ZFK, în care ZF, mă rog, nu zic că asta e cum se notează, mă. Nu mai știu cum se notează. Ba, cred că așa se notează. Așa e și că vine de la choice. Da, choice, da. Nu mă gândeam la continuu, da. Deci sistemul de axiome care are 9 axiome, asta așa, zic choice, da.
Alea cu 8 sunt astea. Deci acceptând sistemul cu 8 axiome, axioma alegerii, lemma lui Zorn și teorema lui Zelmerlo sunt afirmații echivalente. Zelmerlo a demonstrat de fapt că a implică, prima implică pe a treia. Asta e teorema lui. Da, zice teorema. El a pus axioma alegerii, el a introdus axioma alegerii. Zelmerlo și introducând axioma alegerii a demonstrat rezultatul ăsta frumos, că orice mulțime se poate bine ordona. După care s-a nuanțat, nu mai știu cine a făcut ce alte implicații, oricum toate trei sunt echivalente. În cărțile de logică sigur găsiți demonstrațiile, dar nu sunt ușoare, sunt niște chestii atât de complicate, de-aia nici nu vreau dacă a referat, că știu ce nebunie e aici. Gödel a arătat prin 38 că axioma alegerii este independentă și consistentă de celelalte axiome. Deci asta el a demonstrat, cu alte cuvinte, că aceasta, axioma a noua, axioma alegerii sau una dintre astea trei, axioma alegerii echivalentă cu oricare din ele, nu se poate nici demonstra și nici infirma din cele 8 axiome. Iar e un rezultat tulburător de frumos. Da? Deci axioma alegerii sau oricare din, sau echivalent lemma lui Zorn sau echivalent teorema lui Zelmerlo, nu se poate demonstra și nici infirma din celelalte 8 axiome, deci din axiomele ZF. Da? Deci ea, faptul că, da? Asta se cheamă că e independentă și consistentă. Da? Nu se poate nici demonstra și nici infirma. E o chestiune, n-am citit niciodată demonstrațiile astea, cred că nici nu înțeleg, că e tot e foarte mult logic așa, dar e o chestie frumoasă. Și Teob Gödel, asta, înainte, asta a fost în 38, da? Dar înainte de asta, în 31, le-a scris, dar cred că le-a publicat mai târziu, prin 34, cred, nu mai știu. A fost la două luni, două luni distanță între ele. A demonstrat două rezultate de astea nebunitoare în logică și filozofie și care complică extrem de mult matematica. Se cheamă teoreme de incompletitudinele lui Gödel. Sunt două teoreme. Și prin ele, în linii mari, spune că arată că orice sistem de axiome în principiu care conține orice sistem de axiome care conține aritmetica apeană are limitări. Asta, el de fapt asta arată, limitările teribile ale oricărui sistem de axiome. De exemplu, la prima teoremă de incompletitudine spune că dacă un sistem de axiome ce conține peană, cum este Zelmerlo-Frankel e un sistem de axiome ce conține peană, el a demonstrat mai general, da, deci nu neapărat la Zelmerlo-Frankel, a arătat că pentru orice sistem de axiome în matematică care conține aritmetica, dacă sistemul este necontradictoriu, atunci el nu e complet. Deci dacă sistemul este necontradictoriu, atunci nu e complet. Adică nu e complet înseamnă că există un sigur enunț care nu se poate nici demonstra și nici infirma. Deci există un enunț în acel sistem de axiome care nu se poate demonstra și nici infirma. Aia înseamnă că, de exemplu, dacă sistemul nostru de axiome, că am zis că noi lucrăm cu sistemul de axiome Zelmerlo-Frankel și pe asta e bazată matematica, din toată facultatea și de peste tot în lume ce se predă. Dacă sistemul de axiome este necontradictoriu, atunci sigur nu e complet. Desigur, există un enunț matematic pe care nu-l putem nici demonstra și nici infirma. Partea cu necontradictoriu e altă poveste, că nu se știe dacă e necontradictoriu sau nu. Deci asta e poveste diferită. Dar dacă ar fi, sigur sunt ceva ce nu putem demonstra. Ce nu putem nici demonstra și nici infirma. Și o astfel de afirmație este matematică, este ceea ce se cheamă ipoteza continuumului și care a fost pusă în evidență ca și conjectură, a fost formulată ca conjectură de Cantor și Hilbert, independent. Așa. Vedeți, în matematică se lucrează cu sisteme de axiome din acel sistem de axiome prin deducții logice să obțin rezultate pe care le numim teoreme, pe toate le putem numi teoreme, indiferent că au leme, corolare, toate. Nu? Prin diverse sisteme, diverse deducții logice, da? Obținem teoreme și există ceea ce se cheamă și conjecturi. Și matematica e plină de conjecturi celebre. Da? Conjecturile sunt niște afirmații anumite afirmații despre care nu se știu că sunt adevărate sau false. Dacă se demonstrează că sunt adevărate, ele vor deveni teoreme. A fost marea teorema lui Fermat, asta. Dacă se dovedesc dacă sunt false, în principiu se dau conjecturi. Se dau contraexemple.
Da. Deci anumite enunțuri sunt lansate sub formă de conjectură, dar noi acum nu ne apucăm să punem conjecturi. În general, conjecturile spuse de mici mari, pentru că o conjectură trebuie să fie bine pusă în toate prostiile conjecturi. Da? Și v-am spus Cantor și independent Hilbert au pus această axiomă, ipoteza continuului, ca și conjectură, acceptând axiomatica termenilor Frankel. Dacă A este o mulțime de cardinal strict mai mare decât cardinalul numerelor naturale și mai mic strict decât cardinalul numerelor reale, atunci nu există o astfel de mulțime. Sau altfel spus, reinterpretată, dacă A este o mulțime, o submulțime a lui R, ce conține, asta e cea mai ușor de spus, dacă A este o submulțime a lui R, ce conține mulțimea numerelor naturale, atunci A este în bijecție sau cu R sau cu R. Se cheamă ipoteza continuului în formă slabă. O să fie și ipoteza continuului generalizată, dar aia n-am mai pus o notă de curs. O puteți găsi dacă vreți. Da? Și ipoteza continuului, asta este. Dacă ai o submulțime R care îl conține pe N, atunci A este în bijecție sau cu N sau cu R. Bun. V-am spus, Cantor și Hilbert bănesc că pe la începutul secolului au formulat-o. Dar de unde numele ăsta de continuum? Întreabă-l pe Cantor sau pe Hilbert. Nici eu nu știu de ce i-au pus așa. Nici eu nu știu de ce i-au pus numele de continuum. Na, probabil ceva la modul că între A și Peron de A nu există nicio submulțime. Na, nu știu. Nici eu nu știu de ce le-au pus numele ăsta. Da. Gödel ce a arătat? Gödel a arătat în 39 că această ipoteză a continuului este necontradictorie cu celelalte axiome. Deci această conjectură, dacă, Gödel a arătat prima chestie, că nu poate fi infirmată. Da? Deci nu poți să-i tragă un contraexemplu. El asta a arătat, că e necontradictorie. Deci că nu poate fi infirmată folosind doar cele 9 axiome din termenul Frankel. Deci nu poate fi infirmată, înseamnă că nu pot să găsesc eu o mulțime care să nu fie în bijecție nici cu N, nici cu R. Asta a fost în 39 și mult timp peste aia, în 62, Cohen a arătat că e independentă de ele. Deci a arătat că, pentru care a și luat medalia Fields, a arătat că această ipoteză a continuumului este independentă de axiomele termenilor Frankel, de cele 9 axiome. Adică nu se poate demonstra, nu poate fi demonstrată în cadrul sistemelor de axiome termenilor Frankel, în cadrul celor 9 axiome. Cu alte cuvinte, că a rezumat, punând cap la cap, teorema puternică al Cohen, am zis că asta a luat medalia Fields pe aia, echivalentul Nobelului, chestia asta, până în cap la cap, înseamnă că această ipoteză a continuului este un exemplu perfect pentru teorema lui Gödel, pentru prima teoremă de incompletitudine. Este ipoteza asta a continuului fiind vorba, această ipoteză frumoșică, este vorba de o afirmație care nu poate fi nici demonstrată și nici infirmată de sistemul de axiome actual. E o afirmație ce nu poate fi nici demonstrată și nici infirmată de sistemul de axiome termenilor Frankel. Da? Cu alte cuvinte, dacă vreți, ea se pune ca axiomă, poți să o pui ca axioma 10, da? Să completezi sistemul de axiome. Cam asta ar fi cu aceste mulțimi și ipotezele continuului. Există, m-am spus și eu, ipoteza continuului generalizată, care se referă între submulțimile, dacă iau A o mulțime și infinită și peron de A, e aceeași poveste. Cardinale dintre A și pe A se cheamă ipoteza continuului generalizată. Da? Și aia are același statut. Am mai căutat și eu, pe net, v-am zis că întotdeauna m-am ferit de chestiile astea. Pentru că nu le pricep nici eu, sunt atât de urâte. Dar am mai căutat și dacă mai există și alte enunțuri matematice cu excepția ipoteza continuului și ipoteza generalizată a continuului care nu se pot nici demonstra și nici infirma și există, am văzut unele, puteți să căutați și voi, am găsit chiar pe Wikipedia așa popularizate tot felul de chestii de astea care vin mai degrabă din informatic, din theoretical computer science. Sunt multe afirmații de genul ăsta care nu se pot nici demonstra și nici infirma. Dar să arăți așa ceva, nu înțeleg, pentru că sunt multe demonstrații de astea cu logică, de astea care e pur formală. Bine, nici nu e domeniul meu de competență, dar
Cam asta ar fi. Și dacă aveți întrebări, că relații de echivalență nu ne mai apucăm acum, acum sunt două minute și nu mai avem. N-are rost să ne mai ocupăm. Dacă aveți întrebări legate de... Da, îmi cer scuze că v-am spus aici, au fost o grămadă de definiții. Ce esențial este să țineți minte din ele, alea patru, și mai ales condițiile de aici de la lemma lui Tsol, pentru că asta va fi foarte des folosită. Da? O mulțime inductivă ordonată are un element maximal. Trebuie să știți ce înseamnă la mulțim element maximal, pentru că ea se aplică des în matematică, și ce înseamnă inductiv ordonată. Da? Vedeți, vine cam în lanț una după alta, dar na, asta este. Când am scris notele de curs, am făcut ca ultim rezultat o lema lui Krull, apropo, în care se aplică lema asta lui Tsol. Și la lema lui Krull, asta era o rezultat de teoria inelelor, aplicam lema lui Tsol și atunci am dat seama că dacă lema lui Tsol pică, deci dacă sistemul ăsta de axiome este contradictoriu, s-a dat naiba toată matematica, pentru că lema aia lui Krull pentru teoria inelelor este extrem de folosită în algebră. Ori dacă aia pică, pică tot. Și în general, dacă cineva demonstrează că sistemul de axiome al lui Zermelo-Frankel e contradictoriu, contradictoriu înseamnă, asta încă nu e demonstrat, contradictoriu înseamnă să poți să demonstrezi și o teoremă și negația ei, atunci am luat-o la asta, rău, cu matematica se prăbușește teribil totul, nu mai merge nimic. Am spus că lema asta lui Zermelo se folosește în atâtea construcții matematice, însă să demonstrezi că e contradictoriu, na. A încercat unul de la Princeton, s-a lucrat 25 luni, se credea că e gata, dar nu, în 2010 nu, s-au găsit greșeli. Ce nici nu știu cum pot să demonstrez că e contradictoriu. No, cam asta a fost cursul de astăzi, o să opresc acum înregistrarea. Și dacă voi mai aveți întrebări, să-mi puneți, dacă nu, opriți înregistrarea.